Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez puțin relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Citirea este valabilă și pentru cei care sunteți singuri. Hai să vedem. În primul rând, aici, ca și energie generală, avem judecata și văd o împăcare de care ai parte sau o revedere cu o persoană foarte dragă ție. Te revezi cu rudele, cu un prieten, cu persoana iubită. De asemenea, văd o decizie foarte importantă care se ia într-o relație, dar și faptul că se reaprinde o flacără. Deci, relația ta devine mult mai bună, mult mai stabilă dacă te afli într-o relație. Dacă ești o persoană singură, parcă este o perioadă în care vrei să te simți bine, vrei să te distrezi, vrei să te ghidezi după ceea ce simți, după ceea ce trăiești tu. Hai să vedem ce vrea să vă spună judecata. Judecata vrea să vă transmită faptul că, văd aici, nu știu, că vreți să faceți un drum pentru sufletul vostru. Poate fi un drum într-un loc lângă o apă, un drum în care te simți bine, ești împlinit, împlinită. Văd aici de asemenea și o bucurie foarte mare care are legătură cu un copil sau care are legătură cu o persoană mai tânără. Hai să vedem. Tu văd că ești foarte bucuros, foarte bucuroasă, treci printr-o perioadă în care pur și simplu îi conduci pe ceilalți, îi ghidezi, strălucești, le oferi celorlalți încredere, energie bună, putere. Văd că ai un rol foarte important în societatea în care trăiești, ai un rol foarte important în viața persoanei de lângă tine, asta dacă te afli într-o relație. Iar dacă ești o persoană singură, văd aici că în sfârșit ți-ai dat seama ce fel de partener îți dorești alături de tine. Te gândești intens la un succes aici, văd, dar care deja este prezent, da? Deja este prezent în viața ta. Vreau să clarificăm puțin lucrurile. Da? Și e vorba de faptul că, uite, îți dorești foarte mult să simți viața din plin, îți dorești să simți că trăiești. Văd că te gândești intens la o aventură sau te gândești intens să te distrezi, să te simți bine, să îți vezi foarte mult de plăcerile tale. Iar dacă e vorba de zona locului de muncă, aici văd foarte clar faptul că ți-ai găsit un loc de muncă sau urmează să-ți găsești. Unii poate deja chiar nu mai lucrați. Da? Mai văd aici de asemenea că în sufletul tău ești foarte curios și foarte curioasă să descoperi lumea, să te simți bine. Vrei să afli cât mai multe lucruri despre persoanele din jurul tău. Te informezi de diferite lucruri. Și văd că ești o persoană foarte înțeleaptă care reușește să domine. Ce mai văd aici este faptul că cineva te atrage, da? Vrei să știi mai multe lucruri despre cineva anume. Văd iarăși aici că în momentul de față cauți tot felul de soluții pentru zona aceasta a vindecării. Fie că e vorba de a ajuta pe cineva, fie că e vorba de a căuta soluții chiar pentru sufletul tău, da? Pentru inima ta. Legătura aici cu zodia Săgetător, mai avem zodia Leu, zodia Rac, iarăși, și zodia Taur. Ia uite, e vorba de un nou început, un drum pe care cineva îl face către tine. Și de asemenea aveți aici 9 de bâte și 8 de monede. Ți este teamă aici să lucrezi la ceva anume, ți este teamă să te afirmi. Și sfatul cărților ar fi să încerci să ai mai multă încredere în forțele proprii. Nu știi dacă să mai repari această relație, nu știi dacă să te întorci la această persoană. Însă, dacă reușești să faci alegerea potrivită, cu siguranță reușești. Da? Reușești. Uite, sfatul este să lași puțin trecutul în parte,
deoparte. Și mai ales niște discuții care au avut loc și care țin de o moștenire sau discuții care țin de o sumă de bani. Hai să vedem mai departe, în exteriorul tău, să vedem care sunt energiile acolo. Și aici văd că ai legătură cu persoane ori bolnave, o persoană care are niște probleme financiare. Ai legătură cu persoane cărora le place frigul, da? Le place să fie rece. Le place o atmosferă mai rece. Parcă cineva se simte abandonat, abandonată. Unii parcă aveți legătură cu niște persoane mai tinere care au niște probleme financiare, văd aici. Poate chiar discutăm despre un nou domeniu de activitate în care vrei să te implici pentru alții. Și aici ar fi bine să fii puțin atent sau atentă. Da? Pentru că văd în exteriorul tău că se întâmplă tot felul de lucruri asupra cărora nu prea poți să intervii. Pentru că e vorba de un nou început. În unele cazuri văd clar aici o rivală, o persoană specială pentru tine, o rivală care vine și schimbă totul, da? O altă femeie sau un alt bărbat pentru alții. Dacă te afli într-o relație, această persoană nu vrea să te piardă, ține foarte mult la tine și își dorește o relație foarte stabilă, o relație foarte frumoasă, cu toate că are foarte multe probleme. Are foarte multe probleme această persoană. Dacă ești singur sau singură, vezi că ai aici niște prieteni sau niște rude. Sunt niște persoane care te îngreunează, niște persoane care sunt foarte pretențioase, au deja o gândire foarte fixă și nu sunt deschise în fața noutăților. Te blochează, îți alungă persoana care trebuie să vină către tine. Cineva luptă din greu pentru a te ține alături, pentru a te ține în viața lui sau în viața ei. Poate să fie un prieten, poate să fie persoana iubită, cineva din familie care muncește din greu ca să te ajute. Și asta e foarte interesant. Hai să vedem, dragilor, mai departe. Ce gândești? Da? Ce se întâmplă aici? Păi, în primul rând, văd foarte clar că ai legătură cu zona medicală, zona vindecării, tot ce ține de trecut, spiritualitate. Văd că ai aici legătură cu o persoană foarte sensibilă, o persoană care se sacrifică pentru ceilalți, care trece printr-o perioadă de trezire spirituală. Dacă e vorba de o relație, văd o persoană care a anulat un drum sau care anulează ceva pentru tine, pentru sufletul tău, iarăși. Și asta este foarte, foarte ok. Ce mi se pare interesant aici este faptul că cineva începe și te vede într-o altă lumină. Cineva te percepe ca pe o persoană sensibilă. Dar totuși, repet, e cineva aici care suferă foarte mult. Cineva care are niște probleme foarte mari. Dacă ai întrebat de zona locului de muncă, să știi aici că se iau niște decizii care te vor avantaja. Dar vezi că asta presupun să schimbi foarte multe lucruri în viața ta, să schimbi programul, să schimbi modul în care te îmbraci, modul în care arăți. Este foarte important acest aspect aici, pentru cei mai mulți dintre voi. O să mai cer o carte. Da, aici sunt niște secrete, dragilor, în exteriorul vostru. Sunt niște secrete care țin de un copil, care țin de o vacanță, de o trăire. Ceva aici se întâmplă. Și foarte interesant este faptul că pentru cei mai mulți dintre voi, văd aici că cineva vă pregătește o întâlnire, vă pregătește
întâlnire foarte frumoasă. Dacă e vorba de locul de muncă, aici văd că e ceva ce ține de a avea grijă de copii sau, nu știu, poate e ceva sezonier ce îți găsești. Este ceva ce ți-ai dorit tu de mult timp. Parcă totul pare ca o joacă pentru alții pe zona locului de muncă. Iar într-o relație, văd foarte clar aici că ai foarte multe trăiri, ai foarte multe experiențe frumoase alături de această persoană. Și că mai este un suflet pereche, asta văd foarte clar și că persoanele care se sacrifică, persoanele care încearcă să-ți fie alături, ar fi bine să le iei în serios. Da? O veste bună, uite, pe care o primești de la locul de muncă sau o veste bună care are legătură cu o relație de triunghi amoros sau cu o relație între prieteni. Hai să vedem și zodiile implicate și avem zodia Pești, Săgetător, Rac, Scorpion, Balanță, Berbec, Leu, Taur, Fecioară, Capricorn și Berbec. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să vă abonați canalului, apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like dacă vreți să fiți primii care aflați atunci când apare o citire și astfel mă ajutați și pe mine în acest proiect. Și nu uitați să dați videoclipurile mai departe, să le distribuiți, să recomandați canalul unei persoane dragi vouă și de asemenea vă aștept să vă și alăturați canalului dacă doriți. Vă îmbrățișez cu drag și să aveți o zi sau o seară binecuvântată!